Este un document, de obicei în istoriografie e atribuit lui Vlad Țepeș, dar din context, și mi se pare și în Corpus Draculianum l-ați atribuit tot lui Vlad Țepeș, în care Albul cel Mare le scrie brașovenilor că domnul pe care l-ați adus voi pe tronul... Este ca Vlad Dracul identificat, nu Vlad Țepeș. L-ați identificat cu Vlad Dracul. Asta este că... Deci domnul pe care l-ați adus voi în Muntenia, să veniți și să-l pupați, că curând nu o să-l mai vedeți, că de unde pleacă nu o să se mai întoarcă. Desigur, era vorba de, fără doar și poate, era vorba de aducere, de plecarea lui Vlad Dracul la înalta poartă, să ceară scuze sultanului pentru faptul că și-a început domnia în forță și i-a atacat pe acângii, pe soldații de la granița otomană în 1436. Mie mi se pare că această călătorie a lui Vlad Dracul la Istanbul, la Adrianopol, nu la Istanbul, a avut loc în 1437 pentru că cronicarii otomani aduc următorul detaliu, și anume că Vlad s-a dus la înalta poartă și a dus tributul pe 2 ani. Pe primul an 1436, după ce și-a luat domnia. Deci 36-37. Și al doilea tribut pe 37. Și probabil că în anul 1437 Vlad Dracul s-a dus la Constantinopol încă nu era cucerit, să știți, dragi ascultători. Este doar o obișnuință, așa să zice, în alta poartă Constantinopol, nu, în alta poartă la momentul respectiv era în Adrianopol. Deci a mers la Edirne de astăzi, da? Și a mers la înaltă poartă, ducând tributul pe 2 ani, ceea ce mă face să cred, deci, că acest eveniment a avut loc în 1437. Și probabil documentul pe care l-am menționat înainte, a lui Albu cel Mare către brașoveni, că să-și pupe pe voievodul pe care l-a adus pe tronul țării românești, era vorba despre Vlad Dracul, deci înainte de această călătorie foarte primejdioasă. Trebuie spus că Vlad Dracul și-a început domnia în forță, deci deodată ce a trecut în țara românească, în condiții alminteri necunoscute, și-a asigurat domnia, fidelitatea boierilor din țara românească și a atacat bazele de acângii. Acângii erau... Cum și-a asigurat-o? Știi cumva cu pumnul sau cu punga? Cine poate ști? Nu știm. Deci nu am niciun indicie. Cert este, deci doar evenimentele ulterioare ne demonstrează faptul că Vlad Dracul și-a asigurat domnia, că altminteri nu ar fi atacat pe otomani. Dacă domnia ar fi fost nesigură, clar că nu ar fi atacat bazele acângiilor otomani din Silistru. Pentru că ar fi fugit boierii care erau adversari, ar fi fugit la otomani și ar fi venit cu ajutor otoman înapoi și asta e ideea, ca să înțeleagă și oamenii. Ar fi adus probabil alt domn sau l-ar fi încoronat pe Albul cel Mare sau Albu oricum era din tabăra lui Alexandru Aldea. Și după acest început în forță, țara românească s-a confruntat cu o invazie masivă otomană. Mihailoglu Alibey a intrat în țara românească și a făcut prăpăd, adică a dus Când în ce an vorbim? În a doua jumătate a anului 1436. Deci la începutul domniei lui, ca să zicem așa, în primul an. Da. Deci asta a fost răspunsul otomanilor la această demonstrație de forță de la începutul puterii. Și mai mult decât atât. Deci la începutul puterii Vlad s-a comportat, ca să zicem așa, ca un domn al creștinilor, ca un reprezentant al Imperiului, al Regatului Maghiar și al intereselor creștine centrale europene. Da. Și deodată ce s-a confruntat cu această invazie masivă otomană, transilvanii au intrat în alertă, adică voivodul Ladislau Ciachi, voivodul Transilvaniei, ca să înțelegem. Da, era voivod al Transilvaniei, desigur. Și voivodul Transilvaniei era un fel de guvernator militar al Transilvaniei pentru regele Ungariei. Transilvania, în momentul respectiv, era provincia Regatului Ungariei de 400 de ani, sau mai bine de 400 de ani. Voivodul Transilvaniei, deci Ladislau Ciachi, din momentul respectiv, a trecut la sud de Carpați, nu doar pentru a-l ajuta pe aliatul lui Sigismund de Luxemburg din țara românească, dar și pentru a preîntâmpina o invazie otomană în Transilvania, pentru că invaziile otomane în perioada aia au fost destul de frecvente. La câțiva ani, Transilvania se confrunta cu o invazie din asta masivă și atunci s-au purtat cel puțin o bătălie pe viață și pe moarte, în care fratele lui Iancu de Hunedoara, cavalerul Ioan cel Tânăr, a fost rănit și a vărsat sângele. Există un document
despre evenimentele de atunci. Cert este că invazia masivă a fost respinsă. Doar că sultanul i-a poruncit lui Mihaloglu Ali Bey să invadeze țara românească de câte ori va avea ocazia și să-i oblige pe munteni să se supună. Ceea ce s-a și întâmplat. Ceea ce s-a întâmplat, cum ziceam înainte, în anul 1437. Anul în care Vlad Dracul s-a dus la Adrianopol și împreună cu el au mers și boierii țării românești și cei cel mai important, fiii lui, cei mici, Vlad și Radul, care deja au fost ținuți sau reținuți la înalta poartă ca oaspeți. Poate ar trebui explicat pentru cei care ne ascultă. Nu erau explicat asta într-un film și nu mai reluăm. O să-l pun aici imediat clicul. Filmul, ca să vadă lumea despre ce e vorba. Pe scurt, doar atât că nu erau niște deținuți de drept comun, ci erau niște înalți oaspeți ai sultanului. Deci ei trăiau în serailul sultanului, nu în temnița sultanului. Și după această închinare de la 1437, Vlad Dracul a făcut politica Imperiului Otoman până în 1442. Deci a fost mazilit de sultan în 1442, la bănuiala că ar fi colaborat cu transilvanenii lui Iancu de Hunedoara în înfrângerea lui Mezid Bey, cel care în luna martie anului respectiv a făcut o invazie masivă în Transilvania și care a fost înfrânt în cele din urmă de Iancu de Hunedoara și de și apoi, după mazilire, unde a fugit el? Aici este o poveste interesantă, pentru că nu a fost un simulacru de mazilire, pentru că sultanul i-a trimis un salvconduct să vină la înalta poartă să discute. Vlad Dracul a făcut imprudența să meargă însoțit de cei doi fii, iarăși, care între timp fuseseră eliberați pentru vorbim de Radu și de Vlad. Și de Vlad. A mers la înalta poartă. Nu de Mircea, care a rămas în Valahia. Da, Mircea a rămas ca un fel de locotenent domnesc în țara românească. Vlad a mers deci la înalta poartă cu fiii săi și cu boierii săi și acolo în timpul au fost bine primiți de către sultan, dar în timpul unui ospăț sau în timpul ospățului oficial, sultanul i-a acuzat în fața audienței a pașalelor și a marilor dregători otomani de înaltă trădare, deci de colaborare cu transilvanenii victorioși împotriva lui Mezid Bey, și a aruncat în temniță. La Constantinopol, care era încă independent, Constantinopol era încă Imperiul Bizantin sau rămășițele Imperiului Bizantin, se știa că atât Vlad Dracul, cât și fiii săi, cât și boierii țării românești au fost dați pe ei, au fost uciși cu toții, ceea ce nu corespunde adevărului. Dar atâta este clar că după acest episod, Vlad Dracul a fost trimis cu lanțuri la picioare în cetatea Gallipoli, cucerită de otomani încă la mijlocul secolului XIV, iar cei doi fii ai săi, Vlad și Radul, au fost trimiși de data aceasta la închisoare, la cea mai grea temniță, la cea mai cumplită închisoare, la Egrigăs, în vilayetul Germian din Anatolia. Deci asta înseamnă în centrul treaba asta în film. Da, o să pui probabil link-ul. O să pun aici link-ul încă o dată. Link-ul unde trebuie. Așa. Bun. Interesant este ce s-a întâmplat în țara românească, pentru că, bineînțeles, lucrurile n-au rămas în aer. Sultanul nu s-a mulțumit cu domnia lui Mircea și, ghiciți ce, a trimis un pașă în țara românească. Deci, pentru prima dată, după părerea mea, după izvoarele, concluzia pe care am tras-o după citirea izvoarelor, este că în aproximativ aprilie-mai 1442, în țara românească a domnit un pașă otoman, ceea ce, bineînțeles, i-a alertat pe transilvaneni și mai ales pe Iancu de Hunedoara și, cu mandatul regelui Vladislav Iaghelu al Ungariei și Poloniei de atunci, a trecut peste munți, l-a învins și decapitat pe pașa otoman și nu-i cunoaște. Vlad Țepeș, Vlad Dracul? Nu, un pașă otoman. Vlad Dracul se un pașă otoman. Da, Vlad Dracul în momentul respectiv se afla la Gallipoli. Și în lipsa lui, ai spus înainte că el fusese lăsat Mircea ca locotenent domnesc, ca locțiitor al lui. Mircea, ce s-a întâmplat cu el în perioada asta? A pierdut controlul asupra domniei?
sultanul l-a trimis în țara românească pe, zice izvorul, zice un franciscan din Constantinopol care înregistrează evenimentele și este confirmat de un izvor total independent, și anume de cronica lui Valéran de Wavrin, care l-a întâlnit pe Vlad Dracul în 1445, că sultanul a trimis în țara românească un seigneur turc, deci un domn turc, un turc, un pașă turc. Și împotriva acestuia, Iancu de Hunedoara a trecut prima dată în țara românească, l-a învins, l-a decapitat. Vorbim de anul? Vorbim de vara anului 1442. Deci, dar nu mai târziu de iulie. Deci Iancu trece în țara românească, îl lichidează pe pașa otoman și îl pune în domnie pe Basarab al II-lea.